Salut tuturor, eu sunt Leci și astăzi revin cu un episod de Build Battle alături de... Cum te cheamă? Băiețelule. Neostrum! School boss, frate. Facem pană la autobuz. Bă, uite! Cine? Dă-i cu col, las. Tu fă ăla. Nu faci mare, mă. Nu, bă, nu fă mare, tu fă șosea. Bă, să-l faci cu... de ăsta. Un galben. Uite, ăștia deja s-au apucat cu iarbă pe jos. Ce faci, mă, de ce ai pus de gând? Păi nu asta? Sau pun iarbă? Hă? Zi, mă. Ce, mă? Pun iarbă sau ce? Pune iarbă, mă. Nu, cal, ai făcut și tu simetric, bă. Poți să-l muți? Ce să-l mut? La autobuzul. Nu! Cum vrei să mut autobuzul? Ăsta e de la care nu merge, mi pare rău. Mută-l, sparge și pe ea. Ce să... Bă, nu mai fac altul, bă. Hai mă rapid, să avem... Bă, nu mai stau să mai fac altul. A, bă, nu mai stau să mai fac. Hai că-l muți, bă. Tu nu-l spargi momentan. Așteaptă să... așa. Ca să copiezi. Sparge-l tu pe ălălante. Stai, bă, nebun. Hai că-l spar pe ăsta. Mamă, nu puteai să pui tu șoseaua. Ca să fie simetrică și... să fie simetrică și a scris ești rău, bă. Bă, Ce? ești nebun. Nu-și drum știu? Nu de ăsta, mă. Păi dar fără ca lumea, mă, mâncați așa. Ce? Zic să faci tu șoseaua puțin mai mare. Pup. Bă, nu e bine, trebuie să... Nu. O fac mai mare, mă, bă. Dar nu pot să pun aici de autobuzul tău. O mai lungă în partea asta, că este... Stai, mă. Că după aia e mică înăuntru. Și la lume nu ne place chestiile mici. Da, păi da, mă. E bine așa? Și în cealaltă parte, tot așa. A? Mm? E bine așa? Păi și în partea asta, bă, că Păi de da, da, autobuz... și în partea cealaltă. Da. L-ai mutat și tu, bă. Sparge-ți codea. Nu mai spart. Oh. Vreau glume. În fine, nu știi să apreciezi glumele. Uite. Lag curat. Și tu ai lag? Bă, Mm. pe mine mi se blocă timpul. Se întâmplă. Un fel de autobuz din ăla, de pășire. Da, m-a scos. Like. Oh, yeah. De asta îmi place mie așa de mult Hypixel. Aoleu. M-ai lăsat singur, frate? Gata, am venit. Iron Bars. Bă, 2 minute mai avem, ești prost.
frate. Du-te și împușcă-te. Unii. Ai timp să-l faci? A fost și villager copii în el. Ba mă, dar vrei să fac și bijile, frate. Bă, ba, chiar pune. Dar nu pune iron bar sau nu știu, fă cumva să intre proști. Ce vrei, bă, să cadă din el? Păi ca normal. Ce urăsc partea asta. Hai mă. Ce spita. Ai înjurat azi unul la școală, nu știu ce, de față un profesor și că tu ți-i spita de copii prost. Uite, bă, un minut ești bun. Build battle. Dar trebuia să-l faci galben, bă. Da, mai vrei. Așa e, bă, în America. Noi nu suntem în America, noi nu avem bani de chestii galbene. Dar noi nici nu avem bani de autobuz. Asta e altă treabă. Noi trebuia să scriem We are Romanian. We haven't money to pay a booze. Cows. Vaci. Look at me, movable. What? I'm ok. Ce mă asta? Ăsta e autobuz, frate. Bă, dar măcar l-a făcut galben. Dar un copii care să intre în L-a el. făcut din haur, mâncați așa. Păi și pe unde mergi, bă, cu el? E ok. Așa. Hai să vedem. Hai, bă, că ăsta e legendary. Epic. Rescrie. Bă, mâncați ce asta? Ce mă ăsta? Se că scrie aici ce e. Dau banana The bus. banana bus. E banana bus, băi. Do Ce ești? banana bus. Mamă, bă. Dai seama, bă, what the fuck. Ce e asta, mâncați așa? Înțeleg că toate sunt galbene, al nostru e așa mai swag, știi? Pup. Și stop. Mamă, dar asta n-are faruri, nimica. Uite, s-a băgat villager. Dar ăștia stau pe scaune, nu în scaune. Cine am putut să mă uit? Mamă, bă, dar toate sunt mai chic ca ale noastre, bă. Că ai pup, rău. E mare, e, Prea mare și prea urât. n-arată cute. Da, ăsta nici n-are bot. Al nostru cred că a fost singurul care a avut bot. Da. Cred, nu mai mi-amintesc. Ăsta e Pikachu? Ăla era Pikachu, bă, chiar că. Uite, ăsta arată mai ok. Nu, ăsta e ok, ăsta e ok. Da, uite. Dar uite, frate, unde a pus și ăsta semnăzatoarele. Uite Lângă unde a, geamuri. unde a pus intrarea. Mamă, ce e ăsta pătrat? Cel mai mare autobuz din lume. Pup. The minibus. Ăsta e de la de 7 construcție. Ce mă porcăria asta? Bă, deci nu pot să dau note, naiba la porcăriile astea, iată. Și aici e volanul. Nici n-am la notă, dai notă. Înțeleg. Bro, aici Eu se l-o pune pat. când Ce uită. mă? Bă, pe dedesubt ești nebun. Da, bă. Ur de col. Torțen. Ce mă asta? Nu știu. Arată așa super pup rău de tot. Pentru că pe partea are intrări, pe cealaltă n-are. Și... E tare și gol până el. Ia uite Oh! cine a câștigat. Bine, mă. Ia uite 113 puncte. Diferență mare, păi, da, nu? A, bă, intrați înăuntru. Din cavaș. A fost așa swag, am luat-o de la Keralis pe asta, mă știam de mult. Bă, bătule. Aoleu.
Bun, păi hai că încheiem și noi aici episodul. Mulțumesc pentru atenția acordată și na, da și Să rămână. Ciao. Să rămână. Ciao. Pa.